ce se întâmplă dacă un înger și un demon se întâlnesc într-o bucătărie? Ce va face bucătăreasa? Și la ce surprize ar trebui să se aștepte oaspeții restaurantului? O luptă fierbinte între paradis și iad. Redecorarea bucătăriei. Unui blogger culinar îi va plăcea servirea angelică. Și rețete neașteptate. Vezi toate acestea în noul nostru videoclip. Vrei să știi cine este câștigătorul bătăliei între bine și rău? Atunci, să mergem! Liftul carierei funcționează. Demonul a fost promovat. A fost trimis din iad, chiar pe pământ, la un restaurant. Este un înger căzut sau ce? Nu! A coborât pe pământ pentru a salva omenirea. Ei bine, Dumnezeu să vă binecuvânteze! Ha! Poate că cei doi pot lucra împreună. Se pare că munca în echipă nu este pentru ei. Ah, și iată primul client. Totuși e cam ciudat. Un influencer de pe Instagram. Ce? Vreau să spun că diavolul îl va servi. Îngeraș, azi nu este ziua ta norocoasă. Va fi greu să-l mulțumești pe acest client. Dar demonul nu va deveni ospătarul anului, pentru că servirea lui este iad pur. Îngerule, nici nu-ți poți imagina ce plănuiește cel rău. Se pare că trebuie să-l salvăm. Și trebuie să o facem chiar acum. Un meniu nou și fără flăcări infernale. Mult mai bine. Cel rău se întoarce ca un bumerang. La fel ca totul pe lumea asta. Așa că oprește-te. Oh, se pare că bloggerul este foarte supărat și vrea să se plângă abonaților săi. Sau oferă o provocare. Comandă ceva care nu este în meniu. Asta era! Kellner! Uită de meniul angelic! E timpul să comand aceste brioșe. E o sarcină destul de grea pentru restaurant. Ai nevoie de o răbdare divină pentru a face aceste brioșe. Se poate descurca bucătăreasa? Se pare că are o idee grozavă. Să gătim brioșe vegane. Amestecă ingredientele uscate într-un recipient de sticlă. Făină, zahăr și praf de copt. Apoi adaugă ulei vegetal. Câteva mișcări cu un tel și poți turna apă fierbinte. Nu uita să amesteci totul bine. Aluatul pentru brioșe trebuie să fie destul de gros. Desigur, nu ne putem descurca fără o matriță de silicon. Toarnă aluatul magic în fiecare partiție și pune-l într-un cuptor preîncălzit la 180 de grade. Decorează-le cu glazură neagră pentru demon și alb pentru înger. Adaugă câteva decorațiuni și poți să le postezi pe Instagram. Va primi demonul această comandă. Hei, are propria sa viziune asupra rețetei. Ne întrebăm ce crede bloggerul despre viermi vii ca decor. Ce țipăt îngrozitor! Trucul a funcționat! E timpul pentru prestația fatală! Bum! Și e gata! Gustarea asta este atât de bună! Se pare că bloggerul acceptă provocarea. O să mănânce brioșa într-un stream live. Dar mai e ceva! Demonul a făcut o farsă! Nici bloggerul nu este înger. Viermii sunt pe farfurie. E în regulă, atâta timp cât nu le spune fanilor săi. Ora prânzului. Să comandăm supă. Și trebuie să fie delicioasă și să arate frumos, ca să o pot posta pe Instagram. Nimic special. Îngerul se descurcă. Bucătăreasa a primit comanda. Dar ce se întâmplă dacă demonul își bagă nasul în ea și o face un pic neobișnuită? Albastră? Asta da problemă. Să gătim o supă cremă neobișnuită. Gătește-o pe jumătate și adaugă conopida. De asemenea, ceapa și usturoiul. Când legumele sunt fierte, le putem transforma într-un piure folosind un blender. Acum adaugă niște smântână, astfel încât să aibă un gust fragil și mixează din nou. Și în sfârșit, ingredientul nostru secret, câteva picături de colorant alimentar. Încă un minut și supa albastră este gata. Ce culoare stilată! A fost îngrozitor de greu, dar bucătăreasa merită aplauze. A reușit! E timpul să servești comanda.
bloggerul așteaptă cu nerăbdare miracolul, pentru că multă lume îl urmărește. Și iată supa. E cam ciudată. Asta cu siguranță nu este magie divină. Diavolul! Dar urmăritorii o cer. Va trebui să gust. Iată că vine avionul. Lucrurile pe care le faci pentru like-uri. Primul fel a fost bun. Cum rămâne cu al doilea? Fricturile sunt super populare pe Instagram. Carnea perfect prăjită poate obține tone de like-uri. Gătitul unei fripturi de vită este ușor. Pune carnea cu condimente pe un grătar și lasă-o aproximativ 5 minute pe fiecare parte. O friptură suculentă medium rare este gata. Să adăugăm salată verde ca decor și o putem servi. Dar se pare că bloggerul nu este mulțumit de asta. Ceva lipsește. Deoarece o friptură medium rare este prea rare pentru critic, vom adăuga o crustă. Carnea fără sânge arată atât de bine! Oh, nu! Bloggerul irascibil este din nou furios! Cineva își pierde din răbdarea nesfârșită! Stai calmă! Diavolul are o idee! Puțină hipnoză o face pe bucătăreasă să servească o bucată de carne de vită stricată și are o garnitură specială, viermi! Bucătăreasa este evident hipnotizată. Trebuie să o oprim. Sfinte iad! Îngerul a întârziat din nou. Se pare că se va întâmpla ceva. Hai să vedem bloggerul. Moare de foame. Ne întrebăm dacă îi place acest fel de mâncare. Carne stricată și vieri. Și deloc gătită. Arată dezgustător. Ascultă de înger. Consumul de carne crudă este o nouă provocare. Fiu! Se pare că a funcționat. Arată înfiorător, dar poți face orice pentru like-uri. Provocare acceptată. E perfectă! Dacă vrei să mor de indigestie. Oh, ce desert! Asta e bucătărie italienească sau ce? Trebuie să gust chiar acum. Paste dulce acrișoare care arată ca un curcubeu. Trebuie să fie populară în rai. Poți vedea un curcubeu în rai, dar nu într-o farfurie. O comandă cu foc. Poate diavolul va ajuta la rezolvarea problemei. Este o sarcină teribil de dificilă. Dar e prea mult pentru iad, pentru că aici nu e nevoie de foc. Mâncarea se servește rece. Ia fâșii de jeleu și taie culorile curcubeului folosind o rolă de pizza. Uite așa! După câteva minute, avem pastele colorate pe o farfurie. Acum trebuie doar să o ornăm cu căpșuni și mentă. Gata! Bucătăreasa este aproape gata, iar îngerul este în al nouălea cer. E timpul să se întoarcă pe pământ. Și cineva trebuie să închidă telefonul. Iată mâncarea ta, puștile! Ce satisfacție divină! Oh, cred că e prea divină! Fondantul de ciocolată este regele deserturilor. E timpul să-l guști. Dar cine va prelua comanda? Îngerule, nu-ți deschide aripile. Acum e rândul diavolului. Ai nevoie de un desert teribil de delicios? Nici o problemă. Topește ciocolata cu untul. Bate ouăle cu zahăr și unește amestecurile de alb și negru. Grozav! Dar amestecul este încă lichid. Este timpul să adaugi făina și să o amesteci bine. Când se îngroașă și devine mai închisă la culoare, pune-o într-o formă de silicon. Toarnă tot și coace-le timp de 10 până la 15 minute. Fondant fierbinte și o lingură de înghețată rece. Divin! Dar nu pentru diavol. Este timpul să ajustezi rețeta. Să schimbăm înghețata obișnuită cu înghețată wasabi. Simte focul lumii de jos, bloggerule! Slavă Domnului că până și bloggerii ursuzi au îngeri păzitori. Totuși, cuiva nu-i va plăcea. Cum putem evita o recenzie proastă? Va trebui să facem ceva în privința asta. Un cadou de la bucătăreasă va salva ziua. Ciocolata fierbinte cu bezele poate topi inima oricărui critic. Dacă demonul nu o încurcă adăugând altceva. Bucătăreasa nu l-a observat. Ce păcat, pentru că a adăugat amidon în băutură. Desertul este încă lichid, dar va deveni mai gros în curând.
Ultimele detalii sunt mini-bezelele. Arată frumos, dar ce părere are bloggerul despre asta? Oh, e bine dispus! Se pare că tipul crede în magie. Dar aceste trucuri nu sunt nimic în comparație cu ceea ce urmează. Nu este nevoie să îndoi lingura. Îți va fi de folos pentru acest desert. Un pai nu te poate ajuta să mănânci geleul. E prea devreme pentru a te entuziasma, demonule, pentru că asta este teribil de delicioasă. Cine va aduce ultima comandă? Să vedem. Bătălia dintre bine și rău continuă. Ops, se pare că două feluri de mâncare s-au amestecat într-unul singur. În acest caz, va trebui să aduceți farfuria împreună. Wow, bloggerul este în sfârșit fericit. Chiar asta își dorea. Uneori, e mai bine să lucrăm împreună.